Hei, salutare! Suntem live alături de voi, ca de obicei. Deja avem o tradiție în fiecare miercuri la 19 să fim împreună și deja ne place, am primit multe feedback-uri din partea voastră, multe comentarii. Mulțumim foarte mult că sunteți alături de noi, ne sprijiniți, ne susțineți. După tradiție vreau să ne prezentăm, suntem Liliana și Sergiu Dăscălescu, de 14 ani deja ne ocupăm suntem nou-născuți și de 14 ani ajutăm oamenii să-și schimbe obiceiurile alimentare, să simte mai bine și să arate așa cum își doresc ei. Da, ne place foarte mult ce facem noi în fiecare zi, în lucru cu comunitățile noastre. Chiar astăzi dimineața am avut o temă extraordinară în clubul nostru de nutriție, am discutat despre imunitate, dar să știți că am primit multe întrebări, a fost greu să alegem despre ce să discutăm astăzi, dar totuși una din întrebările cele mai des întâlnite, mai ales în proiectul nostru premaraton, a fost despre cea mai importantă masă a zilei, micul dejun. În primul rând, de ce este cea mai importantă masă a zilei și ce concret să mâncăm de dimineață. Eu cred că poate fi într-adevăr o tematică foarte interesantă despre care să putem comunica, să vorbim și de ce nu să înțelegem conceptul unui mic dejun echilibrat și sănătos. Dacă să ne amintim așa un piculeț din biologie, da, din la școală, noi când vorbeam despre alimentație, da, țineți minte, vorbeam că noi de fapt mâncăm ca să nu ne alimentăm doar stomacurile. Chiar dacă noi suntem ceea ce mâncăm, conceptul principal este că toate elementele nutritive din alimentele care le mâncăm, prin sânge ajung la celule și, de fapt, noi hrănim sute de trilioane de celule în fiecare zi. Da, interesant, Sergio, nu-i așa? Da, este destul de interesant și tot acum mă gândeam, Liliana a făcut așa o notă introductivă frumoasă și înțeleg că chiar din educația care noi am primit la școală, nu știu câte familii au și respectat lucrurile date și le-au implementat de mod de vedere echilibrat. Și desigur, mai ales în bucătăria noastră moldovenească, abundă așa bunătățuri. La toți ne place bucătăria noastră moldovenească, mai ales cum bunica gătește, mama gătește și uitați-vă că în ADN-ul nostru s-a transmis farfuria și compoziția farfuriei de la bunicii și părinții noștri. Și desigur că eu mă amintesc că atunci când eram și eu copil și nu numai copil, dar și student și când ne-am căsătorit cu Liliana, acum până a descoperi acest concept, 14 ani în urmă, eu credeam că micul dejun echilibrat, el trebuie să fie așa cum am învățat de acasă. Deci era în abundență cremvuști sau diverse salamuri, neapărat era cașcaval, era pâine cu unt și cu magiun, desigur că cafea, ceai și multe alte aspecte. Plus, multe bunătățuri, Sergiu. Multe bunătățuri, așa cum prevedea, să zic așa, scriptura de familie, știi? Pe parcurs, desigur că am descoperit acest concept interesant, la fel care ne l-a oferit consultantul nostru și la clubul care noi atunci mergeam. Apoi l-am îmbrățișat cu mare drag și am ales cu Liliana 14 ani în urmă să-l implementăm în familia noastră și să ajutăm persoanele să-l înțeleagă mai profund acest concept. Și astăzi suntem în mod special live cu voi și vă rog să puneți întrebări, dacă aveți întrebări pe parcursul acestei emisii și să începem să avem o conversație deschisă. Când micul dejun, de ce micul dejun, cum influențează starea noastră de bine. Da, dar dacă stăm bine și analizăm tot ce mâncăm noi în fiecare zi, organismul nostru consumă de fapt în două moduri. În primul rând, noi avem nevoie de energie, corect? Și pentru asta, pe parcursul zilei, toate elementele nutritive din ceea ce mâncăm se împart în proteine, carbohidrați, grăsimi, apă și tot ce o să folosim noi din acești nutrienți pe parcursul zilei, organismul le va consuma pentru a avea energie. Da. Noaptea o să folosească organismul, nutrienții, apa, da, pentru restabilire, pentru regenerare. Iar dimineața când noi ne trezim, este exact la fel cum la un automobil. Da? Rezervorul deja este gol și organismul, sute de trilioane de celule strigă în gura mare de mâncare. Da? Ce vor ele?
Da? Ele vor vitamine, vor minerale, vor proteine, vor carbohidrați, vor grăsimi sănătoase. Și dacă să ne amintim despre exemplu de micul dejun care l-a dat Sergiu mai devreme. Și, de fapt, într-un mic dejun tradițional, organismul nostru, de fapt, primește prea multe grăsimi sau prea mulți carbohidrați. Da? Și atunci lucrurile, cum se întâmplă în organism, pentru organism, ce reprezintă, cum înțelege organismul, cum natura ne-a creat pe noi și cum organismul înțelege ce facem noi cu el. Deci, în principiu, atunci când noi mâncăm și abundă prea mulți carbohidrați și grăsimi în dezechilibru, iar cantitatea de proteine este puțină consumată la acest mic dejun. Creșterea asta bruscă a nivelului de insulină, da, în sânge, deci determină scăderea rapidă a glicemiei. Și asta duce la instalarea senzației de foame, la iritabilitate, dificultăți de concentrare și tendința de a ronți toată ziua, de fapt. Și uite așa, pas cu pas, acest este ca un ciclu și ne trezim de câteva ori pe zi în acest ciclu și atunci lucrurile stau cum stau și ne trage la niște ronțăieli, să zicem, de genul covrigei, biscuiți, bombonele, ciocolată și multe altele lucruri și mai puțin câteodată ne atrage și la fructe, da? Care ar fi, să spun, dintr-un aspect mai sănătos pentru organismul nostru. Dar, Liliana, există și situații când oamenii nu mănâncă micul dejun, nu au micul dejun din anumite considerente. Da, noi am făcut deseori, facem un sondaj de opinie. Apropo, și acum, dacă cineva din voi vrea să participe la un mic test de a vedea dacă micul dejun este echilibrat sau nu, sau cum influențează el asupra parametrilor corporali, să știți că aveți posibilitatea să vă programați. Noi facem acest test gratuit în această perioadă, anume în cadrul unei campanii naționale de educație pentru stil de viață activ și sănătos. Și vreau să spun că în urma sondajelor foarte multe persoane chiar nu mănâncă nimic la micul dejun, da? Și nu știu unde vă încadrați, fie mâncați un mic dejun tradițional, fie lipsa de mic dejun, dar cât n-ar fi de straniu, reacția organismului este exact la fel ca și la un dejun tradițional. În ce privință? În privința căderilor de glicemie, da? Pentru că ziua începe cu glicemia scăzută și apoi, peste 2-3 ore, ne trezim cu un covric, cu un biscuite sau cu ceva care o să ne ajute să ne crească glicemia, ca să putem face față acțiunilor zilnice. Atunci, aici este o capcană foarte serioasă, pentru că lipsa micul dejun duce iarăși la lipsă de energie, lipsă de concentrare și tendința de a ronțăi lucruri nesănătoase pe parcursul întregii zile. Iată de ce este foarte important, într-adevăr, să începem ziua cu un mic dejun echilibrat. Din punctul ăsta de vedere, vă aruncăm o provocare. Înregistrați-vă pentru a vedea dacă dejunul vostru este echilibrat sau nu, dar cel mai interesant este puteți să descoperiți întregul concept în cadrul proiectului nostru premaraton, despre care am mai vorbit și săptămâna trecută. Sergiu, ce poți să spui așa în 2-3 cuvinte despre premaraton? Da, este un concept acum apărut recent la noi cu Liliana. Este a 4-a ediție, noi pornim de luni în fiecare săptămână, durează 5 zile, da? 5 zile în care, de fapt, este o previzualizare rapidă a conceptului nostru și niște baze, punem la bază începutul transformării voastre personale. Da? Și scopul acestui premaraton să urmărim câțiva pași, 5 pași simpli. Deci, în primul rând, să stabilim punctul de unde noi pornim, de fapt, transformarea dumneavoastră. Aici să stabilești starea actuală a organismului. Stabilim obiceiuri alimentare. Ce mâncați la micul dejun? Ce tip de gustări aveți până la prânz, după prânz? Care este felul vostru de a mânca mâncarea la prânz și la cină? Da? Asta se numește jurnalul alimentar. Vedem cum stați cu lucrurile. Pasul numărul 2, stabilim obiectivele. Fiindcă este important să cunoașteți faptul că unde doriți să ajungeți. Și să vă răspundeți la întrebarea de ce doriți să ajung. Și nu în ultimul rând, întrebarea cum o să vă influențeze starea voastră de bine, da? În felul în care voi vă simțiți, în felul în care voi arătați pe viitor această transformare. Pasul numărul 3 este inclus o consultație absolut gratuită pentru fiecare participant, o consultație 30-40 de minute, să zicem, online, unde poți afla cum poți să faci schimbarea. Da? Ceea ce vă îndemnăm să vă registrați după acest întâlnirea noastră, să vă înregistrați la acest
consultație. Pasul numărul 4 este, după părerea mea, este un pas foarte important, fiindcă imediat după consultație primești și un plan de acțiune, adică un plan personalizat alimentar, da? Pe toată ziua. Și aici este foarte important nu atât cantitatea de alimente pe care le mâncăm, dar calitatea lor. Adică noi vorbim despre nutriție, adică densitatea nutritivă a alimentelor care trebuie să le consumăm și cum să repartizăm kilocaloriile care noi, desigur, le mâncăm prin mâncare și care este capacitatea organismului vostru de a arde aceste kilocalorii și ca bonus primiți din partea noastră rata metabolică de bază și indicele masă corporale. Și pasul numărul 5, intră în acțiune și obține rezultatele propuse prin urmărirea obiectivelor. Da? Țineți minte, am văzut care e tabloul general despre starea dumneavoastră, care sunt obiectivele, facem o consultație, primim un plan nutrițional, da? Deci planul nostru nutrițional și intrăm în acțiune cu acest plan nutrițional. Da. Și, apropo, zilnic, și asta duce automat la aceea că intrați într-o transformare. Deci în acțiunea voastră și începeți să faceți practic pașii care noi vă recomandăm și atunci veți avea zilnic suportul nostru, da? Individual, personalizat, veți avea educație nutrițională și conectarea la grupul de sprijin, da? Și urmărirea parametrilor corporali. Deci facem măsurătorile la început și la sfârșitul 21 de zile, de exemplu 30 de zile, 90 de zile, 120 și așa mai departe. Deci, da, e adevărat că, într-adevăr, este foarte frumos ce transformări minunate sunt în cadrul proiectelor noastre și cu siguranță o să invităm în următoarele noastre live-uri persoane să facem câteva interviuri, dar cel mai frumos este să veniți voi, da, în cadrul clubului nostru online și vă invităm să ne scrieți invitația pentru a primi linkul de conectare, pentru că în fiecare luni, miercuri și vineri dimineață noi avem teme de educație nutrițională, facem mișcarea împreună și în felul ăsta putem mult mai ușor să ne sprijinim în comunitate să facem această transformare. Sergiu, dar dacă să revenim la micul dejun echilibrat, da? Care sunt acele obiective, după părerea ta, care ar trebui să îndeplinească un mic dejun echilibrat? De ce ar fi el considerat echilibrat? Da, scuze că am pus să văd dacă am înțeles. Da? Dar suntem online pe Facebook. Ne distrăm. Bine, haideți atunci să încep eu, Sergiu, câteva obiective care trebuie să îndeplinească un dejun ca să-l considerăm echilibrat. În primul rând, noi, țineți minte, am spus că pe parcursul nopții se pierd nutrienții pentru că organismul se restabilește, se regenerează și deci, în primul rând, un mic dejun echilibrat ar trebui să restabilească nutrienții care noi am pierdut pe parcursul nopții. Este foarte important să avem o nutriție optimă de la prima oră. Iar pasul numărul 2 care trebuie, știți cum este cuvântul trebuie, asta câteodată, dar în cazul ăsta chiar exact se potrivește el, să asigure energie pentru o nouă zi. Și asta se face prin oferirea, desigur, a nutrienților esențiali, cum ar fi proteine de calitate, carbohidrați complexi, grăsimi sănătoase, plus vitamine și minerale. Și toate astea împreună, desigur, ne dă un nivel de energie optim cu care noi putem să mergem pe parcursul zilei pentru a face față provocărilor cotidiene. Da. De asemenea, în pasul numărul 3, pentru ca să ne asigurăm că trebuie să verificăm dacă dejunul nostru este echilibrat sau nu, să verificăm dacă el ne ajută să ne hidrateze optim organismul. Da? Pentru că, iarăși, pe parcursul nopții s-a pierdut foarte mult lichide în organism și avem nevoie să restabilim nivelul hidratului. Obiectivul 4 a unui mic dejun echilibrat și sănătos este ca noi am discutat la început, să ținem nivelul de zahăr în sânge la un nivel optim, da? Parcursul zilei și atunci, în condițiile în care noi avem acest mic dejun echilibrat din punct de vedere și caloric, dar nu numai vorbim despre calorii, cât vorbim și despre calitatea acestor calorii, deci să fie neapărat prezent cam 30% din consumul de proteine, 40% de carbohidrați și 30% grăsimi sănătoase, vitamine, minerale, apă, fitonutrienți. Uite, asta aduce la aceea
că noi vorbim despre un nivel optim de zahăr din sânge și energia se păstrează pe parcursul zilei la un nivel echilibrat, constant. Și nu în ultimul rând vreau să spun că din energia totală care voi o consumați, și apropo nu uitați că ca și bonus primiți din partea noastră rata metabolică de bază, pe urmă rata metabolică activă, rata metabolică în repaus, și atunci noi putem spune cu ce spune medicina modernă. Zice că atunci când noi să repartizăm această energie pe tot consumul, pe toată ziua, deci noi o pierdem, o consumăm și trebuie să o recuperăm prin alimentație. Ei, micul dejun trebuie să fie în jur de 25-30% din necesarul zilnic de kilocalorii. Și atunci noi și asta discutăm, să vedem cum stăm, dar și nu uităm calitatea acestui micul dejun. Ce nutriție are micul dejun este foarte, foarte important. Și asta Sergiu, tu așa să poți povestești despre asta, că într-adevăr este foarte important. E adevărat că noi putem vorbi la infinit pentru că înțelegem valoarea acestui mic dejun, dar ce vă încurajăm este să nu ghiciți dacă este echilibrat sau nu. Pur și simplu treceți testul, de asemenea conectați-vă la proiectul nostru gratuit de 5 zile în care așa e o previzualizare a conceptului nostru, să vedeți dacă vi se potrivește sau nu și abia așteptăm să ne povestiți rezultatele. Sergiu, eu vreau să mulțumim tuturor pentru că sunteți alături de noi. Să știți că am avut mari emoții, da? Încă învățăm să fim live, dar ne place să fim împreună. Primim feedback-uri frumoase și mulțumim tuturor pentru încurajări. Abia așteptăm să ne povestiți mai mult despre ce vreți să discutăm și să intrăm în comunicare împreună live. În felul ăsta poate fi și mai interesant. Și Liliana, linkurile, dragii noștri, linkurile pentru testul de mic dejun echilibrat și linkul pentru cei care doresc să se registreze în pre-maraton, vă le lăsăm în comentarii și vă așteptăm cu drag la proiectele noastre și vă dorim o seară frumoasă în familiile voastre și alături de prieteni. O seară minunată!